Bună seara, doamnelor și domnilor, și bine v-am găsit la emisiunea Dosarul Public, o emisiune în care vom discuta mai multe, inclusiv prin prisma zilei de 26 iunie, zi în care ne aducem aminte de mai multe citate celebre, printre care tortura este cea mai periculoasă armă împotriva democrației, este cea care împiedică procesul de dezvoltare a societății. Și așa cum afirma judecătorul britanic Lord Hoffman, tortura corupe și degradează statele care o utilizează, precum și sistemul juridic care o acceptă. Ziua de 26 iunie este declarată de Organizația Națiunilor Unite Zi Internațională în sprijinul victimelor torturii. În această zi, Moldova 1 lansează campania Nu ceda în fața torturii și violenței, tu poți fi protejat, o campanie prin care ne propunem să contribuim la conștientizarea acestor fenomene, o campanie prin care ne propunem să identificăm mecanismele de combatere a lor. Pentru început, haideți să vedem ce evenimente au stat la baza instituirii acestei zile într-un reportaj pe care îl vom viziona, după care ne întoarcem pentru discuții în studio. La 9 decembrie 1975, Adunarea Generală a Organizației Națiunilor Unite adoptă Convenția împotriva torturii și a altor pedepse și tratamente inumane sau degradante. Plasând la baza articolele 5 al Declarației Universale a Drepturilor Omului și 7 al Pactului Internațional cu privire la drepturile civile și politice, care prevăd că nimeni nu poate fi supus la tortură și nici la pedepse inumane, ONU a chemat statele să subsemneze actul, asumându-și responsabilitatea de a lua toate măsurile legislative, administrative, judiciare și de alt gen pentru a împiedica comiterea unor acte de tortură pe teritoriul lor. Convenția împotriva torturii a intrat în acțiune la 26 iunie 1987. Documentul a fost ratificat de aproximativ 140 de țări din cele 190 de țări membre ale ONU. Republica Moldova s-a alăturat Convenției în anul 1995, iar în 2006 Parlamentul a ratificat protocolul opțional al acestui tratat. Nu ceda în fața torturii și violenței, tu poți fi protejat. Acesta este genericul campaniei pe care îl lansează astăzi postul public de televiziune Moldova 1, campania făcând parte din proiectul Consolidarea capacităților naționale de protejarea celor mai vulnerabile persoane din Republica Moldova. Cu deosebită plăcere îi prezint astăzi pe invitații noștri din studiu, împreună cu care vom discuta mai multe. Îl avem ca invitat pe viceministrul Justiției Vladimir Grosu. Bună seara și bine ați venit la emisiunea noastră. Doamna Ludmila Popovici, director executiv al Centrului Memoria. Bună seara și bine ați venit la emisiunea noastră. De asemenea, domnul Iure Crăciuneac, care este și victima evenimentelor din aprilie 2009. Bună seara, bine ați venit în cadrul emisiunii noastre. Domnul Evgeni Golosceapov, coordonator de programe în domeniul justiției și drepturile omului, PNUD. Bună seara și bine ați venit la emisiunea noastră. Procurorul Ion Caracuian, șeful secția combaterea torturii din cadrul Procuraturii Generale. Bună seara, bine ați venit la emisiunea noastră. Și de asemenea, printre invitați se numără domnul Anatolie Munteanu, director Centrul pentru Drepturile Omului. Bună seara, bine ați venit. Trebuie să spunem că pentru această emisiune i-am invitat și pe reprezentanții Comisiei Parlamentare pentru Drepturile Omului, însă aceștia participă la reuniunea adunării parlamentare a Consiliului Europei, care se desfășoară în aceste zile la Strasbourg și de aceea nu au putut să fie prezenți la emisiunea noastră de astăzi. Așadar, tortura pentru unii dintre noi s-ar putea să pară, să spunem așa, un termen împrumutat de undeva din Evul Mediu, un termen care nu și are locul în societatea noastră modernă, în societatea care se consideră democratică și civilizată. Totuși, acești termeni precum tortura, violența, mai sunt încă prezenți și mai ales fenomenele pe care le desemnează acești termeni sunt prezente în societățile noastre. 700 de persoane au avut de suferit, din câte cunoaștem noi, în mod direct în urma acțiunilor poliției de acum 5 ani, iar împreună cu ei au avut de suferit încă sute și sute de oameni care sunt apropiați de acestor victime. În ce măsură sunt recunoscute de victime de instituțiile de drept din Republica Moldova aceste persoane care au avut de suferit de pe urma evenimentelor din aprilie 2009? Bine, să spunem, evenimentele din aprilie de 5 ani în urmă, sigur că au fost ceva groaznic, aș spune, și din păcate statul la acel moment nu a putut imediat să dea un răspuns prompt și adecvat gravității acelor evenimente.
dar pe parcurs totuși s-a reacționat prin mai multe metode. Aș spune că deja în ultimii ani de zile a fost remediată situația și prin prisma dispoziției legale a noțiunii de tortură. A fost modificat codul penal pentru a da o protecție, o garanție legală mai mare celor care au fost victime ale infracțiunii de tortură. Statul a reacționat prin instituirea unei comisii urmare a evenimentelor din aprilie 2009, comisie care să fie competentă să examineze plângerile persoanelor și să acorde ajutor în caz de necesitate, ajutor financiar victimelor evenimentelor din 7 aprilie și câteva sute de persoane s-au adresat și au beneficiat de acest ajutor. Vreau să spun că această comisie mai funcționează și pe măsura parvenirii, în caz că sunt totuși persoane care încă nu au beneficiat de ajutor financiar din partea statului, dar se simt în drept să beneficieze, sunt invitate să se adreseze la acea comisie. În paralel cu activitatea acestei comisii despre care am vorbit numai ce, deci sigur că activitatea acestei comisii sau acordarea de ajutor din partea statului nu este un impediment pentru ele să meargă în instanță de judecată și zeci de persoane s-au adresat în instanță de judecată pentru a recupera prejudicii materiale, costuri și cheltuieli și prejudicii morale. Aș vrea să vă spun și niște cifre dacă vorbim de evenimentele violente din 7 aprilie 2009. Au fost inițiate 71 de dosare penale privind aplicarea torturii sau relelor tratamente, dintre care 10 dosare au fost clasate, 31 suspendate, pentru că nu au fost identificate persoanele care puteau fi puse sub învinuire. 34 de polițiști au fost achitați, iar în privința a 4 polițiști a fost încetat procesul penal. Până la urmă, 29 de polițiști au fost condamnați, majoritatea dintre ei cu suspendare. Și aș vrea să adresez o întrebare domnului Caracuian. De ce în Republica Moldova este atât de răspândită impunitatea, adică scutirea de pedeapsă? Deci, ceea ce s-a întâmplat în 2009 și cum a fost pedepsiți acești, să-i spunem, foarte tare, poate, ca noțiune, torționari, încă sentințele nu sunt toate definitive și nu sunt irrevocabile. Toate sentințele care, după părerea acuzatorilor de stat, au fost unele prea blânde, au fost contestate la instanțele ierarhice superioare și după ei rămâne să fie apreciată pedeapsa. Specialiștii susțin că victimele care au avut de suferit în ultimii câțiva ani, recent, de la aceste evenimente, de la aceste fenomene, se numesc victime recente. Aș vrea să vă întreb cine sunt aceste victime recente, aceste persoane care au avut recent de suferit de pe urma torturii? De obicei sunt persoane tinere, preponderent băieți. De asta uneori vorbim de o abordare gender în fenomenul torturii, fiindcă de multe ori ținta sunt băieții tineri. Persoane care, aflându-se în custodia statului, din păcate, au fost supuși diferitor forme de maltratare pentru a recunoaște ceva sau pentru a fi forțați să recunoască ceva ce nu au comis. Tortura, din păcate, a fost la ea acasă mulți ani de zile și în Moldova avem un număr destul de mare de persoane care au supraviețuit acestor forme de violență și persoane care au dreptul să fie asistate și care trebuie să fie asistate, ajutate, reabilitate pentru a-și putea să-și continue viața cu demnitate. Domnule Goloșceapov, pe lângă victimele din 7 aprilie 2009, ce alte categorii de persoane s-au confruntat sau se confruntă la momentul de față cu acest fenomen, cu fenomenul torturii în Republica Moldova? Când vorbim despre tortură, noi în primul rând gândim despre poliție, despre închisori, deci orice persoană care este privată de libertate, care se află în detenție, devine persoană vulnerabilă și pot avea acest fel de probleme, pot fi torturate. Dar asta este un fel de gândire tradițională. Dacă noi gândim mai larg ce este privarea de libertate, în care locuri persoane pot fi torturate, atunci noi putem spune ca și spitalele de psihiatrie pot fi un alt loc unde persoane pot fi torturate, pentru că
persoane care se află acolo nu pot ieși din acest spital când ea vrea. Tot așa și internate psihoneurologice și eu cred că alte locuri nu de detenție, dar unde libertatea este îngrădită, sunt și armata, cazarme cu soldați, cu polițiști, cu carabinieri. Deci, orice loc unde libertatea este îngrădită, acest loc pot fi și loc pentru tortură. După ce am ratificat protocolul opțional la Convenția ONU împotriva torturii în Republica Moldova în 2008, a fost creat mecanismul național de prevenire a torturii. Ce schimbări s-au produs de atunci până astăzi, până în 2014, la capitolul prevenirea torturii? Da. Am să încep cu o retrospectivă care vine din 2005, nu din 2008, pentru că atunci, pentru prima dată, la 16 septembrie, Moldova a semnat protocolul facultativ la Convenția ONU, după care în martie deja 2006 a ratificat acest protocol facultativ, ca mai apoi în 2007, la 26 iulie, să se opereze modificări în cadrul național, pe atunci legea 1349 cu privire la avocatul parlamentar, și în așa fel, la nivel național, a fost instituit un asemenea mecanism care se numește Mecanismul Național de Prevenire a Torturii în conformitate cu protocolul opțional la Convenția ONU împotriva torturii. Ca concept, cred că acest fapt a avansat Republica Moldova în raport cu multe alte țări, pentru că din 26 iulie 2007 Republica Moldova a devenit una dintre 43 țări din lume care a implementat la nivel național un mecanism de prevenire a torturii. Spre exemplu, multe țări europene cu democrație avansată și cu tradiții nu au un asemenea mecanism. Mă refer aici chiar la Austria, vecinul nostru, ca să nu merg mai departe. Astăzi în studioul nostru avem și câteva victime ale torturii și trebuie spus pentru început că s-ar părea că odată cu trecerea anilor, victimele torturii ar trebui să uite și de suferințele prin care au trecut. Totuși, ele sunt acele persoane care cunosc acești termeni precum coridorul morții, violență, tratament inuman și așa mai departe. Domnule Iurie Crăciuneac, ce sentimente trăiește o persoană în momentul în care este torturată? Bineînțeles că aș vrea să vă mai întreb ceva, deși pare o întrebare naivă, totuși o să vă adresez. Ați reușit să depășiți aceste dificultăți? Problema torturii este o problemă care trebuie abordată complex. În momentul în care ești victima acestui fenomen, ea, de la abordarea aceasta generală, devine una individuală. Și atunci fiecare în parte individuală încearcă cumva să depășească sau, susținut fiind, poate să treacă mai ușor sau mai greu prin procesul ăsta de reabilitare. Din păcate, dacă sistemul legislativ, în mare parte, ceea ce ține de partea juridică, documentare și așa mai departe, a evoluat, a doua, a treia latură legată de medicină, legată de suportul psihologic, legat de niște acțiuni speciale de reabilitare a victimelor, din păcate, nu s-au văzut. Noi, fiecare am fost lăsați în parte ca să ne descurcăm cum putem prin cunoștințele care le avem, prin legăturile care le avem, prin aplicarea sau prin adresarea la unele centre specializate, cum este Centrul Memoria. Din păcate, victimele de la 7 aprilie, pe departe, nu toate știu de acest centru, pe departe, nu toate au avut posibilitatea să beneficieze de serviciile unui centru specializat pe combaterea torturii. Personal am depășit, dar din păcate atunci, chiar după evenimente, după aplicarea torturii, probabil din starea asta de post-șoc a fost una așa mai emotivă, acum a devenit una mai mult conștientă, deci conștientizând prin ce am trecut, conștientizând acțiunile statului, conștientizând acțiunile celor din jur, oricum reabilitarea nu este una completă. Pentru că tot vorbim despre persoanele care sunt victime recente, de acum 5 ani, din aprilie 2009, trebuie să vă spunem că pe lângă dramele psihologice, bineînțeles că există și niște sechele fizice. Vă propun să urmărim în cele câteva minute care urmează câteva date statistice înregistrate de angajații Centrului pentru Reabilitarea Victimelor
torturii Memoria, unde din cele 700 de persoane care au fost supuse torturii în aprilie 2007, au fost investigate 138 de victime. Vizionăm reportajul, după care revenim. Din aprilie 2009 și până în prezent, la Centrul de Reabilitare a Victimelor Torturii Memoria au fost asistate 138 de persoane care au suferit de pe urma torturii, în timp ce se aflau în custodia statului, inclusiv 7 copii. În cele 138 de cazuri au fost înregistrate mai multe patologii asociate cu traumele suferite. 93% din persoane prezintă traume craniocerebrale, 9,5% au suferit fracturi, circa 44% au afecțiuni post-traumatice ale rinichilor, iar 14% asurzesc, fiind diagnosticați cu otite post-traumatice cu hipoacuzie. Doamna Popovici, întrebarea este către dumneavoastră. Cât de greu le vine victimelor să depășească impactul violențelor prin care au trecut? Care sunt principalele probleme cu care se confruntă victimele din Republica Moldova, victimele torturii? Din păcate, noi observăm un lucru, că stăm mai prost la capitolul cadrul legal cu privire la reabilitarea victimelor torturii. Moldova a ratificat convenția în întregime, inclusiv și articolul 14, și de fapt și-a asumat angajamentele la nivel internațional să asigure condiții adecvate pentru victimele torturii, accesul nelimitat la servicii de reabilitare și toate sursele necesare pentru o reabilitare cât mai completă. Așa cum a spus și Iurie, că este nevoie de fapt și de timp și de resurse pentru a depăși consecințele pe care le au. Răspunsul la traumă este individual, depinde de foarte mulți factori, dar, din păcate, răspunsul la traumă și consecințele întotdeauna sunt devastatoare pentru persoană și pentru cei din jur chiar. Dacă întrebăm într-o familie unde există, unde trăiește asemenea persoană, cum ar fi un supraviețuitor al torturii, ce se întâmplă în această familie, evident că de foarte multe ori aflăm niște lucruri destul de dureroase, fiindcă chiar reintegrarea în familia persoanei este un proces destul de greoi, destul de anevoios, fiindcă de foarte multe ori se întorc acasă total persoane diferite. Și am auzit nu odată de la rude, de la soții, de la mame: vreau copilul înapoi, vreau soțul înapoi, el a fost altfel, el a fost cu totul altă persoană, acum s-a schimbat atât de mult încât îmi vine uneori groază să-mi dau seama că de fapt am de face cu o altă persoană. Deci e un program de reabilitare complex, este de fapt o abordare multidisciplinară a tuturor problemelor cu care se confruntă persoana. Și nu putem să spunem că un asemenea program îl putem face într-o instituție care are o abordare monodisciplinară, doar asistență medicală sau doar asistență psihologică. Aici e nevoie de o abordare în complex, deoarece tortura lasă urme pe toate laturile vieții persoanei. Iurie, din raionul Cahul, de unde veniți dumneavoastră, au fost reabilitate, să spunem așa, sau au fost susținute 59 de persoane care au avut de suferit în urma evenimentelor din 7 aprilie 2009. Ce măsuri s-au întreprins în contextul acesta și cât de eficiente au fost ele? Și iarăși în context, dacă a oferit vreun suport statul pentru victimele torturii din 2009. O mică rectificare: 59 documentate că au fost arestate și maltratate, dar asistate mult mai puțin, cred că 10% dacă au fost asistate. Într-adevăr, a fost nevoie de un efort suplimentar, cel puțin financiar, pentru că ceea ce am putut să beneficiem unilateral doar din partea Centrul Memoria se practica la Chișinău. Noi am discutat foarte mult cu doamna Ludmila, pentru că imediat pe 7 aprilie, văzând acțiunile poliției de intimidare, de citarea părinților, soților la poliție, am creat un comitet de protecție a celor tineri și încercam cumva să găsim o modalitate ca centrul cumva să-și extinde o parte din servicii sau să încheie niște contracte cu instituții medicale de la Cahul sau să aducem aceste servicii mai aproape de victime. Nu s-a reușit acest lucru pentru că Centrul Memoria este o instituție neguvernamentală și nu are un buget de răzână. Ceea ce am reușit să ne mobilizăm personal, având autoturism, am venit, am beneficiat, dar aceasta însemna niște costuri suplimentare pe care tinerii nu și le-au permis.
1. 2. Neîncrederea față de instituțiile statului la acel moment a făcut ca tinerii să șteargă cu bureta tot ce a fost, să scape cumva, au fugit peste hotare la serviciu, au trecut hotara, au cerut azil o parte în România, numai pentru a scăpa și a trece de această teamă de a nu fi arestat din nou, de a nu fi urmărit, de a nu supune riscului familiei și așa mai departe. Asistența juridică, iarăși, am contactat niște ONG-uri de protecție a drepturilor omului, cum ar fi Promolexul, am creat un grup de avocați, atunci invitatul era la Amnesty International, deci am încercat să aducem avocații această asistență mai aproape de victime, dar, din păcate, iarăși nu s-a reușit, pentru că, practic, tot era concentrat la Chișinău și iarăși apăreau cheltuieli de drum, apăreau alte necesități în acest sens. Vin cu un apel și către publicul din Gradene și întrebarea mea către domnile voastre este dacă s-a adresat cineva dintre dumneavoastră la instituțiile de stat și care a fost reacția lor. Tortura însăși în sine nu poate fi prevenită, asta e, după mine, e clar, pentru că rămășiții de tortură, de acest fenomen oricum rămân. Dar vreau să știu diferența care între, iată, evenimentele din anii 40 și evenimentele din 2009, 7 aprilie. După mine sunt absolut foarte, foarte apropiate după scopul lor final. Scopul, după mine, a fost de a, pur și simplu, de a băga o frică enormă în oameni, pur și simplu, și de a-i ține cumva cei ce nu le-a reușit nici în anii 40, nici în 2009. Cum vă numiți? Nicolae Prisacaru. El are perfectă dreptate, fiindcă tortura întotdeauna a avut conotație politică. Și în 40 și în 2009 tortura a fost utilizată ca instrument politic pentru a răspândi teroarea în societate. Fiindcă eu de multe ori am zis, nu era nici o justificare pentru a aresta un număr enorm de persoane, știindu-se de fapt că nu sunt capacități pentru a deține în arest acest număr de persoane. Asta este una la mână. 2. Sunt foarte multe cazuri când tinerii care au fost arestați nu au avut nici înclin, nici în mânică cu protestele, nici nu au fost prin centrul orașului în acea zi, nici nu au fost prin împrejurimile instituțiilor vandalizate. Deci pur și simplu au fost practic vânați din stradă, din căminile studențești și luați la număr ca să fie un număr mare de persoane asistate, ca să fie o justificare poate din partea autorităților de atunci, să zic că, uitați-vă, noi am prins pe cei vinovați, am arestat și vom pedepsi, așa de fapt cum se și vorbea la televizor în acele zile de 8, 9, 10 aprilie, când de fapt erau acele amenințări, că îi vom identifica pe toți, îi vom aresta, îi vom pedepsi și așa mai departe. Însă și recurgerea la forță, orice recurgere la forță este deja ceva care constituie o abatere sau este o reacție la ceva grav. Atât timp cât recurgerea la forță, care este reglementată de articolul 15 din legea cu privire la poliție, va fi abuzivă, atât timp cât ea nu va fi în limitele legii, atât timp ea trebuie contracarată, trebuie investigată și trebuie atrași la răspundere persoanele vinovete. Când este necesar de aplicat forța, ea trebuie să fie aplicată în limitele legii și doar atât, și când nu este necesar de aplicat, ea nu trebuie aplicată deloc. Eu sunt, spun așa, una din persoane care tot am fost torturate, dar nu am beneficiat de niciun ajutor, de nicio, să zic așa, asistență medicală. Abia recent am aflat de Centrul Memoria. Chiar ieri m-am adresat unui avocat și mi-a spus că în termen de 3 ani poți să te adresezi după ce dosarul a fost încheiat sau a fost aprobat, da? Este real sau mai are rost să mă adresez undeva pentru a beneficia de un, nu știu, de un ajutor, o compensație, să zic așa, de un ajutor material sau inclusiv și moral. Cum vă numiți noastră? Mă numesc Borgan Serghei. Da, cine ar vrea să răspundă? Referitor la activitatea de investigare a infracțiunilor de tortură, în funcție de pedeapsă, zic că această infracțiune este
nu se supune termenul de prescripție. De aceea, în prim plan, în cazul când dumneavoastră ați fost supus actelor de tortură, prima ce v-aș recomanda să vă adresați în organele procuraturii, acolo unde o să primiți mai multe informații referitor la condițiile și statutul dumneavoastră procesual de viitor. Ce ține de comisia privind compensarea prejudiciilor persoanelor care au avut de suferit în urma evenimentelor din 7 aprilie, atunci termenul de adresare către această comisie, din nou, nu este supus niciunor restricții de timp. Dumneavoastră ar trebui să consultați pagina oficială a Ministerului Justiției. Acolo sunt condițiile, sunt expres indicate condițiile în care dumneavoastră puteți formula o cerere față de această comisie. Mulțumim, mai avem, da. Doamna. În momentele celea, când erau acute toate durerile astea, atunci nu puteai apela, deoarece avea impresia că nu era de dorit ca victimele este să ducă să se adreseze undeva. Era de dorit așa, ca să stai într-un ungher cu minți și să asculte de bastonul de cauciuc care a fost rupt chiar de copilul meu. Starea fiului psihologică, cum s-a schimbat după acest incident? S-a schimbat foarte mult, s-a schimbat. Cu efortul Centrului Memorie ne stărughim, măcar cât s-a putea posibil, totuși să obținem ceva rezultate, punem efort maximal, atent, ca totuși în societate să poată comporta adecvat. Da. Doamna Popovici ar vrea să răspundă la această întrebare. Din 2009 până acum vedeam toate eforturile statului focusate pe aspectele legale și pe ceea ce s-a făcut până acum și vedeam această, de fapt, distanță, ignorare sau îi spuneți cum vreți față de reabilitare, de nevoie de reabilitare. Și asta ne-a durut pe noi și asta doare și pe cei care au trecut prin fenomenul torturii. Pentru că sunt oameni vii care au suferit, sunt familii întregi care au suferit și vă dați seama cât de grav pentru ei este să vadă că lucrurile se mișcă încet, bine că se mișcă în acest domeniu, schimbarea cadrului legal, dar ei au fost dați uitării, ei au fost discriminați, ei au fost ignorați și asta doare. Noi am ajuns la acea etapă când trebuie, într-adevăr, ministerele de ramură, sănătății, muncii și protecții sociale să ne concentrăm ca să elaborăm, într-adevăr, anumite programe de recuperare a acestor persoane. Și vreau să vă spun pentru început că chiar și același fond de care am vorbit de ajutorarea victimelor evenimentelor din 7 aprilie, din care ambii și eu și doamna Popovici facem parte, asta a fost pentru prima dată când statul a compensat cât de cât. Eu nu vreau să spun că a fost ceva extraordinar de substanțial ajutor, dar pentru prima dată când statul a oferit ajutor financiar victimelor unei infracțiuni. Și acum vreau să spun că în planul Ministerului Justiției pentru anul ăsta este de a crea deja un cadru legislativ permanent. Noi vrem să elaborăm legi și asta, până la sfârșitul anului elaborăm legea pentru a crea un fond de ajutorare a victimelor infracțiunilor violente și începem cu 2 infracțiuni, tortura și traficul de ființe umane. Din păcate, statul nu ne înțelege. Pentru noi, fiecare lovitură, faptul că am fost ținuți zile întregi sub presiuni, torturați, ni s-a spus 15 ani o să stați închiși, o să fiți batjocoriți, am fost închiși, n-am avut parte nici dreptul la WC să mă duc, nici apă, nimic. Deci niște condiții care după asta, trecând 5 ani, eu nu pot să-mi revin. Da? Deci e mult mai complicat decât cândva am mai fost prin bătaie, de exemplu, am mai dat un pumn sau ceva, da? E o diferență foarte mare, ar trebui să se aibă asta în vedere și din păcate statul nu prea face față la asta. De aceea aș vrea foarte mult să fie creat un centru național în care persoanele care au această experiență să facă ceva. Dați să ne uităm la sursele, rădăcinile care vin. Dacă ne uităm de 7, 8 sau 10 ani în urmă, noi nu am avut tortură în sens obiectiv, adică dacă te uiți la dosare penale, noi nu le-am avut. Ca în realitate, da, sigur că erau,
fenomenul torturii nu putem să spunem că nu a fost în Republica Moldova. Dar reieșind din statistica pe dosare penale de la poliție, de la procuratură, ea de fapt nu exista. Și pentru statul, din păcate, este și ceva împotriva statului, pentru că, într-un fel, s-ar crea impresia că statul nu vrea să facă lumină în acest dosar. Nu că nu vrea să facă lumină, din păcate, să spunem, așa era. Am menționat și pot să repet acest lucru. Da, cu vreo câțiva ani în urmă, 7-10 ani în urmă, într-adevăr, fenomenul era la un nivel foarte grav tolerat. Se tolera, nu se lua atitudine, respectiv aceasta se răsfrângea asupra soartei dosarelor penale, plângerile penale erau examinate cum erau examinate, așa cum erau, să spunem, fără un parcurs clar până la o sentință de condamnare în instanță de judecată. Când tu nu ai sentințe definitive de a trage pe cineva la răspundere penală pentru tortură, respectiv nu poți să afirm că este fenomenul. Iată ce, noi am progresat sub aspectul că acum noi nu mai vorbim deja despre plângeri fără nicio finalitate. Noi avem plângeri, sunt înregistrate în modul corespunzător de procuratură, sunt deja mult mai multe dosare transmise în instanță de judecată. Eu să vă spun, noi acum lucrăm la nivelul și la Institutul Național al Justiției, sunt organizate și traininguri cu judecătorii, cu procurorii și cu polițiștii. Noi am progresat la alt nivel. Noi nu mai discutăm deja că un dosar este voalat cumva la o etapă incipientă a parcursului său în instanțele de drept, la procuratură sau la poliție. Dosarul ajunge în instanță și noi deja lucrăm cu schimbarea mentalității, în primul rând, și a judecătorilor la moment. Ca ei să conștientizeze că fenomenul dat nu merită o pedeapsă cu amendă sau suspendarea condiționată a executării pedepsei. Este un fenomen grav care să tragă după sine consecințe din cele mai severe din punct de vedere a politicii penale. Vreau să vă vorbesc în continuare despre un caz nefericit și este vorba despre faptul că în luna mai curent, la doar 32 de ani, a decedat unul din tinerii din grupul de la Cahul, care a avut de suferit de pe urma evenimentelor acelea din anul 2009, și anume este vorba despre Vasile Dumitrașcu. Acesta nu a beneficiat de recuperare post-tortură și recent, așa cum spuneam, s-a stins din viață. Colegii noștri s-au întâlnit cu mama lui Vasile, să urmărim în continuare reportajul, după care revenim pentru discuții. Vasile Dumitrașcu din satul Brânza, raionul Cahul, a plătit mult prea scump pentru sloganele despre libertate și democrație pe care le-a lansat în Piața Marei Adunări Naționale pe 7 aprilie 2009, împreună cu alți 10 conțăteni de-ai săi. Avea 27 de ani atunci. 8 zile a petrecut în comisariatul de poliție, unde a fost bătut cu bestialitate. Din cauza problemelor la pancreas, dureri pe care a început să le acuze după ce a ieșit din comisariat, Vasile s-a stins în urmă cu o lună. Mama lui Vasile, domnica Dumitrașcu, afirmă că fiul ei mai mic nu a fost niciodată bolnav înainte de evenimentele din aprilie 2009. Plângem că s-o dus, și dragă, oare s-o dus. Dar avea și vânătăi, avea și... Cine l-a căutat, cine și-a tânjit, dar o tânjit. În toți acești 5 ani, Vasile Dumitrașcu a acuzat dureri de rinichi, stomac și pancreas, dar nu a reușit să beneficieze de un tratament adecvat. Familia lui Vasile nu a așteptat recompense de la stat, dar nici nu a avut bani să caute de sănătatea fiului mai mic. Băiatul, care era crescut doar de mamă, încerca să o ajute muncind. Bani trebuiau, dar dacă noi n-am avut, așa am știut, că așa cred că luam credite, luam, așa am știut. Ceilalți 10 tineri din satul Brânza, torturați și ei în comisariatele de poliție în timpul evenimentelor de acum 5 ani, au reușit să beneficieze de reabilitare, au acționat și în judecată, iar unul dintre ei a obținut câștig de cauză la Curtea Europeană pentru Drepturile Omului și statul i-a achitat 15.000 de euro. Iurie, ce s-a întâmplat că Vasile Dumitrașcu nu a avut parte de reabilitare? Noi, mă repet, am reușit atunci să ne adunăm în mare parte, cred că eram 40 ceva,
ca să ne unim cumva eforturile pentru a ne reabilita, pentru a ne proteja împotriva acțiunilor de intimidare ale poliției în mare parte atunci. Deja când au început să vină Comisarul European pentru Drepturile Omului, când a început să se investigheze ce s-a produs la 7 aprilie, în mare parte atunci am făcut cunoștință și cu doamna Ludmila și cu alții și am cunoscut de acest centru. Nu a reușit Vasile, era nevoie de elementarul bani pentru deplasare la Chișinău, ceea ce constia de la Brânza până la Cahul și de la Cahul la Chișinău cel puțin 200 de lei drumul pentru o singură deplasare. Noi, cu Centrul Memoria, ca să avem investigații obiective și eficiente, trebuia să trecem mai multe aparate. La clinica numărul 1 eram programați în diferite zile, trebuia să venim și acest lucru, desigur, în primul rând, lipsa aceasta a finanțelor a dus la faptul că serviciile respective să nu fie accesibile pentru toți. Din păcate, Vasile a făcut parte din această categorie care nu și-a permis sau s-a gândit că cu forțele proprii o să treacă peste aceste dureri și o să trateze. Vă mulțumesc, domnule Goloșceapov. Întrebarea următoare este către domnia voastră. Monitorizarea respectării prevederilor Convenției ONU împotriva torturii este efectuată de către Comitetul ONU împotriva torturii. Ultima vizită a reprezentanților căruia a avut loc în Republica Moldova acum 4 ani, în 2010, și atunci a fost subliniată, de fapt, importanța eradicării torturii în țara noastră. Există un sistem de sancțiuni aplicate statului pentru neîndeplinirea acestor prevederilor Convenției și cum sunt ele impuse, cum sunt impuse statele, de fapt, să respecte aceste prevederi? Sancțiuni sunt un fel, în sens de imagine și reputația țării, în primul rând. Deci, în lege există un așa principiu că dacă tu ai semnat un contract, acest contract devine obligatoriu pentru tine, pentru toate părți care au semnat acest contract și tu trebuie să execuți acest contract, toate prevederile. Deci, așa se întâmplă și în plan internațional. Când un stat semnează o convenție, un tratat internațional, acest tratat devine obligatoriu și trebuie să fie executat cu bună credință. Și dacă un stat, Republica Moldova sau un alt stat, nu execută prevederile convenției, inclusiv și convenției împotriva torturii, asta e imaginea țării și reputației, în primul rând. Deci, asta e o cale, cumva, politică sau socială. Dar există și căile mai legale, hai să spunem. În primul rând, fiecare țară trebuie să depune rapoartele periodice pentru Comitetul împotriva torturii și apoi aceste rapoarte sunt examinate de către membrii Comitetului și ei vin cu recomandări ce trebuie să fie schimbat sau îmbunătățit în țară pentru implementarea Convenției, implementarea deplină a Convenției. Și apoi, în câțiva ani, ei revin la aceste recomandări și revizuiască dacă ele au fost îndeplinite sau nu. Deci, asta e cale, hai să spunem așa, mixtă, și legală și politică. Și ultima cale, asta despre plângeri individuale. Tot așa, din anul 2011, cetățenii Republicii Moldova sau oameni care sunt pe teritoriul Republicii Moldova are posibilitatea să depune plângeri individuale în Comitetul ONU împotriva torturii. Apoi Comitetul tot așa examinează aceste plângeri, tot așa ca se face Curtea Europeană pentru Drepturile Omului și pot veni cu recomandări și constatări. Dacă a fost în acest caz tortură sau nu a fost constatată tortură și dacă da, ce statul trebuie să face pentru reabilitarea victimelor torturii sau pentru revizuirea cazurilor penale
la nivel național. Deci, acestea sunt posibilități și ultima cale, de cât eu știu, încă nu este utilizată de cetățenii Republicii Moldova, de cât noi știm, nicio persoană încă nu a depus plângeri individuale în acest comitet împotriva torturii. Mai multe persoane merg la Curtea Europeană pentru că cred că Curtea este mai populară, hai să spunem. Mulțumesc și acum o întrebare de final adresată tuturor participanților la discuția de astăzi. Există o situație, pe de o parte lucrătorii medicali susțin că ar fi interesați să ajute aceste victime, dar legislația nu prevede niciun fel de facilități pentru aceste persoane. Pe de altă parte și lucrătorii sociali susțin că ar fi dispuși să-i ajute și iarăși nu există un cadru legal în sensul acesta. Ce ar fi de întreprins în acest sens? Ce ar fi? Cu siguranță este nevoie de consultări în format larg între instituțiile statului, că sunt de acord cu ceea ce a spus doamna Popovici anterior. Statul trebuie să inițieze acest proces cu organele sale abilitate, în primul rând ministerele de linie care răspund de acest domeniu, Ministerul Sănătății, Ministerul Muncii, Protecției Sociale, Ministerul Educației, probabil, pentru și cu participarea largă a ONG-urilor, societatea civilă care participă, care se ocupă de acest domeniu, pentru ca urmare a acestui proces de consultări de a institui acest cadru legal, că el cu siguranță se cere. Mulțumesc, doamna Popovici. Da, și în afară de asta trebuie să ne gândim cum pregătim cadrele și ce putem să facem la nivel național. Noi am spus nu odată că, de fapt, în Moldova, ținând cont de faptul că avem un număr foarte mare de victime ale diferitor forme de violențe, inclusiv și a torturii, e nevoie de un centru de referință care să fie atât focusat pe asistența directă, cât și pe instruirea diferitor grupuri profesionale, pentru că este foarte important. De exemplu, la centru la noi am permis să vină studenții pentru practică, ca să învețe cum să lucreze cu persoanele traumatizate. Dar este nevoie de aplicat această experiență pe larg, așa cum se întâmplă în alte țări. De exemplu, în Turcia sau în fosta Iugoslavie sunt programe naționale antitraumă, unde, de fapt, se lucrează pe toate direcțiile. Asistența persoanelor, instruirea cadrelor, deci atragerea diferitor fonduri speciale, cum a spus domnul viceministru, pentru a ajuta aceste persoane, fiindcă doar pentru o simplă organizație neguvernamentală este foarte, foarte greu fără de sprijin. De asta și-am zis nu odată că reabilitarea nu este un lux, nu este un moft, nu este ceva care, mă rog, putem oferi sau nu. Este o necesitate și este o obligație a statului, cum a spus domnul Goloșapov. Acest contract mare, cum este Convenția ONU, are un articol 14 care a fost până acum ignorat. Da, eu sunt de acord că tortura a fost doar în 2005 inclusă în codul penal ca infracțiune, dar cazuri au existat. Și statul are niște obligațiuni acum să depună eforturi mai mari, anume la implementarea acestui articol 14, anume în direcția reabilitării complexe a acestor persoane care au suferit. Iurie, aceeași întrebare și pentru dumneavoastră. În primul rând, este nevoie de reformarea și de consolidarea instituțiilor statului, în așa fel încât victimele torturii să aibă încredere în ele și să adreseze la orice tentativă sau la orice caz în care s-a trecut. În al doilea rând, mecanismul sau soluția pe care o să o găsească instituțiile competente să țină cont de faptul că ca ele să meargă la victimele identificate sau la victimele care sunt victime și să nu aștepte ca victima să adreseze la ele. După părerea mea, această abordare de a merge și spre victimă, ca victima să simtă susținere, este una iminentă, pentru că inclusiv Vasile și ceilalți nu au simțit acest ajutor, dar noi cunoscându-i, dacă ar fi venit instituțiile să examineze, pentru că problema e complexă, nu e doar problema victimei, e problema și a familiei, și a societății în ansamblu, ceva se schimbă, toți încearcă să se adreseze altfel și comportament și atitudine. Deci asta ar fi instituții credibile, concurs și schimbarea mentalității sau schimbarea funcționarilor și atitudinea spre victimă, nu victimă spre instituții. Ce soluții există? Să mă strădui să dau o abordare holistică a
sau un răspuns holistic la ceea ce m-ați întrebat și aș spune, poziția mea este una fermă și sunt gata să conving pe oricine că noi vom reuși să schimbăm lucrurile doar atunci când nu vom mima dorința noastră de a fi credibili față de memoria celor din 40 și a celor din 7 aprilie doar în luna iunie. Nu știu de ce se întâmplă cam des lucrul ăsta. O să reușim atunci când o să asigurăm funcționalitatea medicului de familie, care deseori este 1 la 3000 de oameni, deseori fără mijloc de transport a fi alături de ei în timpul necesar. Exact aceeași situație se referă și la asistentul social. Dacă ridicăm cadrul normativ și vedem ce povară este pusă pe umerii medicului de familie și asistentului medical, atunci eu unul spun astăzi, ferm și clar, că nu vom reuși ca oricare victimă, și nu mă refer aici la victimele torturii, dar oricare persoană care solicită asistența acestor servicii, nu o vor primi pentru că astăzi aceste servicii nu sunt suficient de funcționale ca să nu dau o abordare mai negativă și mai radicală, să spun așa. Avem nevoie de schimbări în societate. Acum ceva timp în urmă am avut un caz odios pus în dezbateri publice la internatul psihoneurologic din Bălți, acolo unde avem o bănuială rezonabilă că un funcționar, un medic, ar fi violat 16 beneficiare a acestui internat, acestei instituții de stat. Reacția societății mă face să cred că Republica Moldova are o societate amorfă care nu reacționează clar și tranșant la elementele la care trebuie să dea un răspuns clar și tranșant. Oricum ne străduim să găsim o tentă politică, să facem o paralelă între anul 40 și 2009. Sunt dispus să privesc tehnic anumite lucruri, acolo unde trebuie să vină statul cu răspunsuri tehnice. Mai întâi de toate, cetățeanul are nevoie de protecție, indiferent, referitor la care moment se referă această protecție. În viața contemporană sau la istoria universală. Avem nevoie de o hotărâre clară a noastră, a celor ce constituim azi autoritățile Republicii Moldova și cei ce constituim societatea Republicii Moldova, să ne dorim a schimba lucrurile și nu doar să le schimbăm pentru a raporta fie, nu știu, partenerilor de dezvoltare sau a face o imagine pozitivă. Noi trebuie să fim pozitivi. Vă mulțumesc, domnule Caracuian. Ce soluție există? Necătând la faptul că prioritar mă ocup cu investigarea cazurilor tortură, aș vrea să răspund la întrebare în felul că oricare victimă a oricărei infracțiuni are dreptul la reabilitare. Și de aici aș porni pe ideea că trebuie de creat un centru pentru reabilitarea tuturor victimelor infracțiunilor în Republica Moldova. Mai mult ca atât, dacă să răspund la ceea ce a menționat Iurie, chiar îndemn, luând în considerație faptul că Republica Moldova este cea mai populată cu rețea net, îndemn pe toți care nu numai că au suferit, dar au cunoștință că cineva a suferit de un caz de tortură, să consulte site-ul Procuraturii Generale și acolo sunt toate telefoanele de încredere a tuturor procurorilor care se ocupă de investigarea cazurilor de tortură. Chiar și pe această linie, mersi. Și aceeași întrebare și cu dumneavoastră, domnule Goloșceanu. Spune că viața fiecăruia din noi și demnitatea fiecăruia persoane este cea mai mare valoare pentru și Republica Moldova, pentru orice țară. Despre asta avem și un articol în Constituția Republicii Moldova. Și cred că noi trebuie să lucrăm mai mult privind informarea societății. Noi trebuie să avem mai multe schimbări în mentalitate, că omul, tot ce facem, asta e pentru omul, trebuie să fie. Și în sens tehnic noi avem acum legislație destul de bună, noi avem toate procesele pe loc deja, profesioniști pregătite. Noi trebuie să utilizăm toate posibilitățile care avem acum pentru combaterea torturii, impunității, nepedepsirii
și trebuie să lucrăm privind informarea și instruirea persoanelor și în societate și specialiștilor care lucrează în această sferă. Eu vă mulțumesc și țin să vă mulțumesc tuturor pentru prezența astăzi aici în studioul nostru și așa cum se spune că din discuții se naște adevărul, sperăm ca această discuție să fie doar spre folos. Vă mulțumesc încă o dată. Doamnelor și domnilor, vă reamintim că Moldova 1, postul public de televiziune, a lansat astăzi campania Nu ceda în fața torturii și violenței, tu poți fi protejat. Fiți alături de noi și în această campanie. Vă mulțumim că ne-ați vizionat. La revedere!